Ce gură e asta? Treabă, mă. Și te dă lumânare. Hai cu asta, dai o pun. Mama, are el, mă. Îți dă o lumânare, mă, la mort. Vine salvarea. Ce că de la poliție? Care? Cine? Lasă-l aici, mă. S-o pișat aici. Uite-am acum vine. Salvarea pula doare în cor. Stai... E Jack Sântecătorul, mă, îmi pare în pulă. Dacă nu o bag pe YouTube, o băgăm de la tine, mă. Mai acolo. Cine că se spune pe gardă frică. Dar nu se mai pică, mă. Am desperat, cred că e de cum pensiunea. Stă, mă, arde-l gazul.